Bună dimineața și bun venit la Casa Construcție și Design. Astăzi o să vă prezentăm o căsuță foarte frumos aranjată, o căsuță în care predomină confortul. Avem gazdă pe proprietarul acestei frumoase căsuțe, ce ne va explica de ce a optat pentru a avea un confort întotdeauna dorit, întotdeauna mult visat. Pentru că orice om își dorește un confort. Da? Am locuit la bloc și după 20 de ani de stat la bloc am crezut că cel mai bun și cel mai frumos confort este la casă. Și atunci, stând la casă, trebuie să faci alt confort și confortul pe care îl vrei și îl meriți după o zi de muncă. Când spun, cum mai când vorbesc de confort, spun și de piscina ce este în spatele meu, spun și de grădină, vorbim și de casă, chiar și de foișor și vă propun să ne plimbăm un pic prin curte datorită amabilității gazdei de astăzi. Ce poate fi mai făcut decât să avem o piscină în curte, dar ea totuși necesită costuri mari. Nu sunt costuri foarte mari, necesită doar îngrijire, dar cum îmi place să îngrijesc și să am tot ce este necesar într-o curte, nu este nimic în plus sau exagerat să muncești sau să o întreții sau să o îngrijești. Lângă piscină avem foișorul, unde ne retragem întotdeauna pentru a servi masa, pentru, eu știu, a bea ceva răcoritor pe timpul verii sau chiar și pe timpul iernii. Așa este, am făcut acest foișor ca să stăm, uneori mâncăm în weekend, când ieșim din piscină mai stăm și ne mai răcorim la un pahar, la o băutură rece. Impresionantă este și casa și văd că, nu știu, ore nu ne lăsați să pătrundem cu privirea prin geamuri. Vă las, dar am pus aceste rulouri la geamuri, tocmai pentru a crea un confort casei. Acum ele sunt trase pentru că soare, este foarte cald, înăuntru avem alte plante și ca să protejăm plantele de acest soare puternic, atunci am tras aceste rulouri. Noi prezentam într-o emisiune anterioară rulourile nu ca pe un lux, ci ca pe o necesitate, pentru că ele într-adevăr ne oferă un confort, atât din punct de vedere al umbrei, atât din punct de vedere al siguranței, pe timpul când nu suntem acasă, și nu în ultimul rând din punct de vedere al căldurii pe care o avem în casă, căldură sau răcoare, pentru că sunt făcute din acel material care izolează termic și nu numai termic, ci și fonic. Din punct de vedere al acționării, cum sunt acționate rulourile dumneavoastră? Sunt acționate electric. Într-adevăr, de confort se creează acel spațiu între rulou și geam, acel aer care izolează atât fonic cât și termic, deci un confort în plus pentru casă și pentru cameră. Dacă sunteți atât de încântat de rulouri, aerul condiționat îl mai porniți în casă? Avem aer condiționat în toată casa, dar, într-adevăr, dacă rulourile sunt trase, nu mai folosim aer condiționat sau foarte rar, când sunt călduri foarte mari. Deci, rulourile ne ajută să facem poate și o economie la curent și să și avem răcoare și întuneric în casă. Undeva în spatele meu observ că e o construcție. Aș zice că ar fi o debara, un loc unde să ascundeți mașina de tuns iarba și... Da, e o debara mai mare, pe care o numim garaj. E o debara mai lungă, așa am făcut-o de 7 metri, că așa e la curte, mai trebuie să mai ascund și una alta, și mașina de tuns iarba, și cleștele și alte scule care ai nevoie la grădinărit, dar este garajul. Nu gândeam, mutându-mă de la bloc, să pot să stau cu mașina în fața curții, să stau pe stradă cu ea, să îngheți, să stau să-i frec parbrizul iarna, să-l dezgheți, când poți să ai un confort și să-ți faci acest garaj și să-ți ții mașina înăuntru. Este un confort să ai mașina, să nu cobori din mașină în ploaie ca să deschizi o poartă sau cobori în zăpadă. Poți să cobori frumos în garaj, civilizat și folosind un dispozitiv automat, folosind ultima tehnologie. Asta înseamnă că ați optat pentru... ușa de garaj automat, care îți dă un confort, îți dă o calitate, o rezistență, o securitate în plus pentru de efracție, îți dă o siguranță și îți dă un termen mai lung, să spunem, de garanție față de o ușă normală. Închipuiți-vă că accesul la acest garaj era făcut printr-o poartă sau, eu știu, două porți ce se deschideau
în exterior, pentru că în momentul în care cu acele porți se deschideau în interior, le mai puteam închide cu mașina în garaj. Mai mult ca sigur, pentru asta ați optat pentru această ușă de garaj automat. Pentru toate, nu numai pentru deschis, pentru spațiul care îl ocupa acele uși, efortul de a împinge, a le deschide, când apeși pe un buton și poarta se deschide automat. Mai multe avantaje decât dezavantaje. Propun să acționăm butonul magic. Butonul magic se poate acționa de la distanță. În momentul în care am intrat pe stradă, am deschis poarta, să nu mai stau să întârzi, eu știu, la cină sau cam alte necesități. La 30-50 de metri acționezi butonul și poarta se deschide automat. Când ajungi în dreptul ei, poarta este deschisă și poți intra în garaj. Nu mai stai să aștepți, nu mai stai să deschizi și atunci tot confortul ai. De cât timp ați achiziționat această ușă? Sunt 10 ani. Sunt 10 ani în care am folosit-o în fiecare zi, cel puțin de 2 ori, când am plecat la serviciu și în care m-am întors și pot să spun că nu am avut probleme cu ea. Pot să spun că e o poartă rezistentă, o poartă care n-a necesitat reparații sau întreținere. N-am folosit niciun service până acum. Și asta înseamnă că acum 10 ani noastră ați achiziționat-o în stadiul în care este acum, vi s-a montat, vi s-a pus la dispoziție service, dar n-ați avut nevoie de el și încă lucrează. Am auzit-o în schimb că are un scârțit micuț. Scârțitul se datorează mai mult ca sigur lipsei totale de întreținere, pentru că puțină grăsime în zona balamarelor ar fi făcut-o să fie foarte silențioasă. Așa este. Așa este, mai trebuie un picuț unsă, dar din punct de vedere electronic și mecanic ea funcționează perfect. Eu știu, se întrerupe curentul, ce faceți? Rămâneți în stradă? Nu, ea are un sistem de deblocare, un sistem foarte bun. În momentul în care nu este curent, se dă o piedică la o parte și atunci poate fi acționată manual. Ați rezolvat și problema asta? Am rezolvat-o și pe asta. Iar știu că am prezentat la un moment dat ușile de garaj. În cazul în care, eu știu, se întâmplă vreun accident cu tot cablu și cu toată ingineria care e acolo, ușa are sistemele de protecție în așa fel încât nu o să-mi strice nici mașina, nu o să mă lovească, nu o să strige bicicleta sau, eu știu, eventual copiii pe care am. Așa este, dacă ușa întâmpină vreo problemă sau are un obstacol, atunci ea se oprește din acționare sau rulează înapoi. Adică plec nestricat de la dumneavoastră, din garajul dumneavoastră. Așa cum ați venit. Așa cum ați venit, vă întoarceți înapoi. Interesant este că toată structura pe care o are, o structură metalică, nu prezintă urme de rugină, nici măcar balamalele. Așa este. În primul rând, materialele probabil că au fost de calitate bună, deci au rezistat în timp. Acea izolație care acordă și ușa și umiditatea n-a fost în garaj și a permis ca acest echipament să fie intact, să nu aibă picătură de rugină. Într-adevăr, se vinde o ușă, întotdeauna se vinde cu o garanție. Și e important să întrebați care este garanția produsului pe care îl cumpărați odată și apoi dacă, eu știu, se întâmplă ceva, în ce condiții vă bucurați de service.